Salut! Vreau să vă prezint noua mea achiziție pentru livadă. Un fierăstrău de la Felco 630. Este un fierăstrău curbat cu dimensiunea lamei de 33 de centimetri. În aceeași gamă mai este încă unul tot curbat, doar că are 24 de centimetri. Iar Felco pentru partea de fierăstraie propune încă două modele. Două asemănătoare ca acesta, doar că au lama dreaptă, la fel diferența fiind dimensiunea lamei, și încă unul mic pliabil, Felco 600 mi se pare, care este de 16 cm. Acesta vine cu teacă care se leagă la curea și aici se leagă undeva deasupra genunchiului, la coapsă, cu această curea din material puțin elastic și oferă o susținere bună. Pot să spun că am devenit fan mărcii elvețiene după ce mi-am achiziționat prima dată foarfeca Felco 2, după ce mi-am mai cumpărat un set de mănuși care sunt din material textil și piele, sper să reziste în timp, și o teacă pentru foarfecă. Hai să deschidem să vedem cum arată. Pot să spun că am devenit fan Felco, deși sunt și alți producători foarte buni, exclusiv în domeniul ăsta de pomicultură și viticultură, cum ar fi Okatsune, Arese, Original Löw. Toate sunt foarte bune, au calitate superioară și în condițiile unei livezi intensive chiar se merită să investești în scule de calitate. La prima vedere se simte foarte bine în mână. Felco spune că mânerul ăsta este ergonomic și nu-ți obosește mâna după o utilizare îndelungată. Aici este un mic blocator care permite să scoți fierăstrăul sau să fie blocat, să nu îl pierdem. Lama este din un oțel tratat prin inducție, sau cum zice Felco. Acționează prin tragere, pull strike technology, deci doar la tragere taie, iar dinții sunt foarte rezistenți și spune că elimină foarte ușor omegușul și acest lucru facilitează procesul de tăiere. Zice că are lamă foarte rezistentă și în timp nu se uzează, deși am văzut că sunt disponibile multe lame la schimb. Da, deci sistemul ăsta de siguranță nu permite alunecarea fierăstrăului, doar dacă îl trage mai cu putere. De adevăr, mânerul îmi place, care are aici și un fel de cauciuc, un plastic de calitate. Aici avem două șuruburi care se desfac și atunci putem înlocui lama. Pare foarte ca lumea. Da. Să vedem cum lucrează. Hai să mergem la livadă să vedem. Deci aici se prinde decurea. Partea de jos, uscai, este foarte fixă, se ține bine, se simte bine, nu o scăpăm. Ușor de scos, ușor de pus înapoi. Cam așa arată. Hai să vedem aici. Scoatem fierăstrăul și uite, am ăsta. Hai să vedem. Prima tăiere. Da.
Da, văd că rămâne niște rumeguși aici printre dinți, dar lemnul este umed, a plouat, a nins. Văd că taie foarte bine drept. Și inclusiv astea mici, hai de capul meu ce taie. Da, astea subțiri, nu știu, parcă taie ca cuțitul prin brânză. Da, astea, hai să vedem și pe asta. Să mă pun în partea asta la alta. Da, astea mici, chiar numai e joacă. Bine, sunt și crude, dar nu contează. Hai să vedem. Da. Excelent. Vai de capul meu, deci aici ai perfect drept. Perfect drept, suprafață perfect plană. Să dăm și cu asta, să o tăiem în mai multe bucăți. Da. Să pun aici cumva să am suport. Ia să dăm. Da, dacă ești și rapid de mână, ce vorbești, ca drujba. Îmi place că e foarte dreaptă tăietura. Foarte, foarte dreaptă. Excelent. Super, chiar că nu mă te joci. Sincer, nu mă așteptam. Am mai avut o grămadă de ferăstraie, dar niciunul de o firmă din asta șmecheră. Și cu mănuși extraordinar se simte în mână. Și fără mănușă, nu-i problemă. Numai că altfel ai priza când ai. Trebuie să vedem la prunul ăsta ce mă enervează. Astea oricum urmează să-l tai. Hai să vedem la prun. Da, același lucru. Exact. Perfect. Deci nu se vede urmă de dinte sau eu știu să fie în valuri. Totul e super drept. Da, mișto. Suntem aici și am o creangă pe care mi-a rupt-o vântul. Deci pe astea mici ne taie așa ca și cuțitul salamul. Hai să dăm aici așa o bucată mai groasă. Deci prin tragere taie. Sincer merge destul de bine și nici nu apăs, doar trag și merge foarte ușor. Deci se vede aici că taie perfect, fără denivelări. Bine, aici am dat eu puțin. Foarte drept, foarte curat. Place cum taie. Aceasta este particularitatea curburii lamei, pentru că ne ajută să tăiem deasupra capului. Iar prin tragere, vârful chiar ajunge unde un ferăstrău drept nu ar ajunge, adică ne ajută tăierea. Foarte bine taie. Foarte subțiri. Ia uitați ce bucățele mici, inclusiv astea parcă sunt niște bucăți de salam. Da, are tăietură foarte precisă ferăstrăul. Chiar nu mă așteptam, Se merită, chiar își face treaba ca lumea.